Tocmai ce am pregătit montura, se poate observa, pentru aceste două bijuterii de pe cer. Venus în partea de jos, Jupiter în partea de sus. Desigur, am să fac câteva cadre și la lună. Dar astăzi, vedetele sunt cele două planete. Frumos, nu? Ia uitați ce frumos se vede în toată chestia asta. Hai să dăm un pic de zoom, să vedem cum se văd cele două planete. Să vedem, funcționează focusul? Nu e rău. Deci, jos este Venus și sus este Jupiter. Dar văd că focusul nu prea vrea să funcționeze acum la zoom. Dăm înapoi.